cel mai frumos simn din istoria Rapidului? După cel al Craiovei. Dă-i una montaj. Că m-ai expirat prazul ăla. Nu echipă mai frumoasă și iubită ca Rapid. Te rog frumos, cum se mănâncă o sămânță? O iei, o bagi aici în măsea, îl duci în partea dreaptă. Mamă, pare ca tactica Rapidului, mă jur. Deci așa cred că e tactica noastră când intrăm pe teren. Asta explicăm Adi. Trebuie să o spargi pe stânga, să o dai pe dreapta, apoi faci cu limba, bine, bine, o învârt, arunci cojile. Și apoi o bagi în poartă. Bine, Adi, hai, mulțumim, te sunăm noi dacă e mai încolo. Rapid, Rapid, luptă dacă ne iubești. Loredana, Rolls Royce sau Urus? Rolls Royce sau Urus, sărăcă. La lege capatos, nu la lege nimeni. Hai culoarea vișinie, hai giuveștiul muncitor. Antrenorul de pe vremea aia de la Beşiktaş, da, știa că tu ai fost portar? Jucătorii au spus antrenorului și antrenorul a luat decizia să intru eu în port. Și am intrat de... am luat gol doar din... din penalti. Doar din penalti. Pentru scumpa Românie, pentru steagul tricolor. Și pe loc, dând în minge, i-a zis: suntem peste tot acasă, porțile ni se deschid, nu echipă mai frumoasă și bită ca Rapid. Și celelalte patru strofe. Un lucru simplu, e un podcast în care mai și cântați. Noi nu știm ce cântăm. Nu știu să gătesc dacă vrei, el ar putea să imite și Pancone dacă vrei să arate niște scheme cu... Să jucăm obligata la bară. Sau obligata la bară dacă vrei. Rapid, Rapid, luptă dacă ne iubești. Adi, o ultimă întrebare. Da. Cum stai cu dragostea? Da, cu dragostea stau cam 4-4-2. Nu aceeași formulă pe care o folosesc la Rapid. Pentru că la Rapid acum stau cam prost cu dragostea. Hai da, hai da!